Frumoși mei pești, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iunie. Wow, deja încep să sară cărțile. Această etalare, după cum știți, este cu mesaje sau conține mesaje, 3 mesaje, cărora le vom scoate anumite clarificări din acest set de cărți de tarot. Așa că nu mai pierdem timpul, știind deja cum funcționează. Tăiem cărțile imediat și le așezăm cu fața în jos să nu vadă nimeni nimic până când nu le luăm una câte una sau, mă rog, unul câte unul mesajele. La capătul cărților aveam provocare, wow, pentru unii dintre voi. Acum, nu știu dacă mesajul este că vei trece printr-o provocare sau că vei fi tu provocat să ieși dintr-o încurcătură, poate fi și asta. E o încălceală cumva aici, expusă în această imagine, da? Dar poate fi o încălceală per se, o problemă încălcită pe care tu trebuie să o deslușești, sau o încălceală mentală, atenție. Câteodată ne încurcăm singuri în propriile noastre păreri, gânduri, da? În rumegarea psihică pe care o facem. Hai să vedem. Primul mesaj este nu. Wow! Foarte interesant. Hai să vedem la ce se referă. Ce refuz aici? Marele preot, ok. Și eremitul. Pentru unii dintre voi poate să fie o încurcătură legală. Atenție! Pentru că Marele Preot vorbește despre instituții. Poate să fie instituția căsătoriei, adică primăria. Poate să fie instituția religioasă, adică biserica. Poate să fie... Ori, acum, nu știu ce să zic, că suntem în perioada anunților. Nu știu dacă e vorba despre, Doamne, îmi dăduseră ăștia programare în data cu tare să, nu știu, să mergem să ne punem pirosrile pe cap și se întâmplă ceva și vom fi refuzați sau se anulează, nu știu, sau poate voi anulați nunta, habar n-am, nu știu, mă rog, cununia religioasă. Poate fi o încurcătură de genul ăsta. Mesajul este nu, este negativ sau poate că dacă nu e vorba despre asta, poate fi vorba despre acte, documente, nu știu, poate fi o chestiune legală, insist, care presupune o provocare în această perioadă. Ceva nu merge, ceva nu funcționează. Se cere într-un fel sau altul o altă soluție, o altă cale, să găsești, să dezlușești problema în altfel sau caută altă manieră să rezolvi această încurcătură, dacă se poate. Caută soluții. Eremitul întotdeauna caută soluții sau ne face să căutăm soluții. Pentru alții dintre voi, încurcătura poate avea de văzut cu un refuz pe care voi să-l primiți din partea persoanei cu care voi vreți, poate, de ce nu, vreți să vă căsătoriți. Marele Preot vorbește despre familie sau despre căsătorie. Dacă a fost o cerere în căsătorie sau ai de gând să ceri în căsătorie pe cineva, e posibil să primești un refuz. Sau să primești un refuz din partea partenerului de viață în a rezolva niște probleme pe care le aveți. Sau ți se spune refuză divorțul, refuză, nu știu, poate să fie și asta. Marele Preot poate să facă și să desfacă căsnicii. Adică poate să însemne căsătorie, dar și divorț. Da? Sau separare. Cineva nu e de acord, e o situație tensionată, încurcată, care are nevoie de găsirea altor tipuri de soluții. Foarte interesant. Aici avem înfrângere sau dă-te bătut, las-o așa, cumva.
Hai să vedem la ce se referă, că e foarte interesant aici. Roata norocului și 4 de cupe. Roata norocului ne arată o situație repetitivă. 4 de cupe ne arată o insatisfacție. E ca și cum se spune, las-o așa, sau las-o așa cum a căzut acum situația asta, că e vorba de faptul că primești un refuz, că e vorba tot ce am zis și pe cale legală, aia e, accepte un soi de capitulare, băi, nu mai lupt împotriva morilor de vânt, da? Mă las în mâna vieții și încerc să caut o soluție. Aici sfatul este analizează cam ce poți tu să schimbi, dacă poți să schimbi ceva. Analizează ce nu îți place la acest refuz, la această încurcătură, ce se întâmplă, de ce această răsturnare de situație, ca și cum întreabă-te de ce. Fă o introspecție, pentru că probabil vei găsi răspunsul la această întrebare, de ce. De ce am ajuns aici, de ce suntem în încurcătura asta, de ce nu pot să rezolv, de ce nu putem să rezolvăm dacă e vorba despre un neînțeles, că unul vrea să divorțeze, altul nu, de ce nu găsesc pe cineva în cazul în care sunteți singuri, de ce nu găsesc pe cineva cu care să formez o familie, de exemplu, pentru ceilalți. Aici sunt multe de ce-uri pentru unii dintre voi, dar aici ca și cum pentru unii dintre voi răspunsul ar fi nu totul e în controlul nostru, da? Trebuie să mai lăsăm și viața să ne arate anumite lucruri la care trebuie să ne adaptăm. Roata norocului e o carte de adaptare. Viața e așa, cu suișuri și coborâșuri, da? E cu bune, e cu rele, nu e doar cu ceea ce noi ne dorim. Aici e o chestiune de insatisfacție pentru cei singuri, dacă sunt de ce-urile astea, de ce eu nu am pe nimeni sau nu găsesc pe nimeni. Poate fi vorba despre, nu te întreba de ce, întreabă-te de ce nu vezi atunci când vine cu adevărat cineva înspre tine și vezi doar că nu vine. Sunt anumite persoane sau, mă rog, unii dintre voi ați primit sau au existat persoane care au încercat să intre în relație cu voi sau să se bage în seamă cu voi și voi nu vedeați altceva decât, sau erați apatici, erați triști, transmiteați acea energie decăzută în care celălalt, chiar dacă și-ar fi dorit să vă invite, de exemplu, avem o mână care arată o cupă ieșită de undeva din neant, pe care voi n-ați văzut-o, nu ați fost capabili să o vedeți și persoana asta când v-a văzut pe voi în această stare, eu de multe ori zic mofturosul ăstuia, dar e vorba de multă apatie și multă insatisfacție emoțională cu viața pe care o duc, când cealaltă persoană percepe acest gen de energie în care ne scăldăm, nu refuză sau nu retrage invitația, însă nu insistă și poate că unii dintre voi ați primit anumite semnale, să zicem așa, din partea anumitor persoane care poate și-ar fi dorit să vă facă o invitație, dar când v-a văzut că sunteți atât de decăzuți, au considerat că mai bine nu e momentul acum, da. Și de aia spun că acest mesaj de a vă lăsa
în mâna și în mâna vieții, să vedeți ce va duce, dar să faceți schimbări, să ieșiți din această stare de apatie sau de, dacă e să fie mofturoși aici printre voi, ca și cum nimic din ce vine către voi nu vă împlinește din toate punctele de vedere. Poate că tu ar trebui să faci o schimbare în privința asta. Și ca și cum dați-vă voie să cunoașteți persoane. Da. Nu, refuzul poate fi al vostru pentru unii dintre voi, poate fi. Unii puteți fi la o vârstă mai înaintată și să considerați, mai îmi trebuie mie acum la bătrânețe, ce știu eu, Marele Preot și Eremitul vorbește despre o certă vârstă respectabilă, să zicem așa. Putem să vorbim de persoane peste 60 de ani care nu vor să-și mai complice viața, refuză în totalitate, însă există persoane interesate sau o persoană cel puțin care este interesată să vă facă o invitație cel puțin și aici vi se spune: lasă-te în mâna acestei persoane sau dă-i o șansă, nu știu, ieși la o cafea măcar și vezi ce. Nu știu, niciodată poate să fie o răsturnare de situație, o surpriză, poți să-ți iei o surpriză și să vezi că de fapt chiar o să fie mișto. Da. E o provocare pentru unii dintre voi. Aici avem toleranță. Da, pentru unii dintre voi, dacă provocarea asta și problemuța asta cu care vă loviți, de ca și cum nu vă rămâne altceva decât să vă lăsați, să vă adaptați situației. Poate e o chestiune de toleranța, ce înseamnă. Hai că o perioadă pot să stau și nu să suport, că aici nu am nicio carte care să-mi arate tragedii sau alte chestii, nu. Avem judecata, dar tolerează incomoditatea, pentru că aici este foarte incomod, da? Este încurcătură. Și 10 de monede, deci aici, dragii mei, pentru cei care aveți o relație și problema este cu relația, orică sunteți refuzați, orică vrea celălalt să se despartă de voi, orice am zis până acum, pentru cei care aveți o relație, e o chestiune de a vă lăsa rămânând cu un soi de speranță în interiorul vostru și ca și cum implementați-vă că trebuie să fiți răbdători în această perioadă. E o perioadă complicată, îmi vine să spun. Nu trebuie să accepti un nu bătut în cuie definitiv. Nu trebuie să accepti ideea divorțului și să zici da, hai să semnăm, nu știu, nu am aici imaginea ego-ului sau așa, dar mă refer, nu o luați ca pe un final. Încercați să fiți răbdători. Toleranța înseamnă să am răbdare. Să știu să tac și să înghit un pic. Dar nu să înghit că nu văd măgării, ca să vă zic în continuare suportați. Nu e de a suporta, e de a rezista, îmi vine să spun, acestei perioade complicate. Totul se va clarifica, dar e o chestiune de timp, aș spune. Dar nu e doar o chestiune de timp, e o chestiune care va ieși la lumină. E un soi de renovare, renaștere, împăcare poate să fie, deci totul va fi bine cumva, dar e nevoie să se vadă ce schimbări avem nevoie să facem după ce va trece această tensiune, această perioadă urâtă. Ce e nevoie să facem?
Judecata arată rezolvarea lucrurilor, dar este despre a accepta într-un fel sau altul alte condiții. De multe ori se spune că această carte a judecății ne vorbește despre judecata de apoi. Pentru că aici sunt 3 coșciuge, mă rog, sunt mai multe coșciuge, da, în această imagine în care persoanele astea, îngerul a sunat din goarnă și persoanele astea s-au trezit din morți. Este o carte de trezire. Nu aș spune că e vorba de judecata de apoi, că trebuie să dăm explicații neapărat, poate fi, nu zic că nu, dar aș spune că e vorba despre a ne trezi și a face lucrurile diferit de acum înainte, pentru că trebuie să învățăm cu adevărat ce schimbări trebuie să facem. Da? Trebuie să ne trezim să vedem cum putem să menținem o relație sănătoasă sau cum putem să construim sau să reconstruim. De-aia zic împăcare, renovare a relației. Da? E o chestiune de toleranță. Acceptați că e o perioadă complicată, nu puneți paie pe foc, nici nu cădeți în extrema cealaltă a tristeții, apatiei și a capitulării în care să ziceți gata, s-a terminat, am ajuns la final, mi-a zis nu, mi-a dat actele de divorț, nu. Opriți-vă, încercați să fiți realiști, da? Treziți-vă, pentru că e ca și cum poți să lupți pentru a recupera ceea ce acum crezi că e totul pierdut. Vei recupera, doar că e o chestiune de timp, e o chestiune de făcut lucrurile altfel, de a face schimbări, e o chestiune de tranziție, îmi vine să zic, nu știu, e o situație care cere adaptabilitate. Se cere înțelepciune, se cere maturitate, se cere tratat acest refuz cu o atitudine de adult, nu ca un copil mofturos sau supărat sau cad în depresie. Deci aici e vorba despre mențineți-vă. Avem și imaginea echilibrului în această carte. Mențineți-vă cumva tari, îmi vine să spun, pe interior. Poate fi o perioadă încălcită. Nu aș spune că o perioadă atât de nu e destructivă, că nu vreau să se înțeleagă asta. E o perioadă complicată, cu provocare sau provocări pentru unii dintre voi, că nu are cum să fie pentru toată lumea, sper să fie pentru cât mai puțin dintre voi. Trebuie tolerată perioada, dar nu doar tolerată, trebuie și să facem altfel. Poate că aici putem să vorbim despre consiliere pentru unii dintre voi. Poate soluția este consiliere. Mergeți la terapie, doar voi dacă nu îl convingeți pe celălalt, dar dați-i timp și poate îl convingeți mai târziu. De aia spun că e o chestiune de răbdare. Trebuie să aveți răbdare. Da, nu știu ce să zic, dragii mei, nu e o talare personală, însă imaginea cam asta e, nu pot să spun mai mult. Nu mai am altceva pentru voi, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare, sper să nu fie pentru nimeni de pe acest canal această talare. Ciao!